Samuel Hill, who founded Mary Hill Museum of Art, actually was in Europe as a young man, and he was selling railroad bonds for the Great Northern Railroad to the nobility and the aristocracy throughout Europe. And it is our understanding that at that time, just prior to 1900, he had actually been in Bucharest and was talking to the Royal Romanian family about investment. Okay. So, but probably his relationship with the Queen really developed after he met Loie Fuller, the dancer, the American dancer, in 1918 when she was here at the Pan-Pacific Exposition in San Francisco, and he met her through a mutual friend, Amos Breckles. And so for some reason, Loie and Sam kind of hit it off. They were sort of compatico, I think you could say. And she brought him up here, and she saw what was going to be a ranch house, but was empty, an empty concrete shell, and suggested he turn it into an art museum to promote, of course, originally French art and culture. But as they started developing their ideas for the museum, it began to include many other European cultures. And one of them was Romanian. And one of the reasons is that they wanted to bring Romanian art here, but they also wanted to bring their friend, Loie's friend in particular, Queen Maria of Romania, to the museum to help dedicate it. And of course, the Queen was very famous, not only in Romania. În 1923, presa engleză o numeau cea mai puternică femeie din lume. Iată că în 1926, da, 3 ani mai târziu, devenea cea mai populară femeie a acelor timpuri. Vorbim de regina noastră, vorbim de regina României Mari. Ea era în sine un personaj, cum să spun, astăzi ar fi din star system, știi? Adică nu neapărat faptul că era regina României era parte din, dar erau mult mai multe ingrediente. Era nepoata reginei Victoria, era nepoata țarului. Era un personaj mondial, nu știu, din aristocrația mondială a momentului. Și flamboiantă în absolut tot ce făcea. Adică era depășea, dacă vreți, cadrele funcției sale istorice. It was also fortunate that the Queen, I think, wanted to see the United States. So when they proposed to her that she come to dedicate it, she decided to do it. And so that began a friendship with Sam Hill on a more of a friendship rather than an acquaintance kind of a level. You know, so it was kind of an interesting way that all developed with Sam and Loie and Queen Maria of Romania. And of course, when she came in 1926, it was truly amazing. She wrote a syndicated column, as many people know. She talked about her experiences here. She brought 2 of her children here. And Americans do have a fascination and love of royalty. And so she got a lot of attention, brought a lot of attention to Sam and Loie's new enterprise, so it all worked out. Era mult mai interesantă decât fiecare dintre componentele sau fiecare dintre atributele care o definesc. Așa simt uitându-mă în toate documentele care au rămas după ea. Era extrem de dotată artistic. Da? Și cu toate acestea, nu faptul că nu faptul că Sineca știa să învățase să facă acoarele. Învățase chiar cu cea care îi predase reginei Elisabeta, au învățat împreună să picteze acoarele. Nu faptul că scria chiar poezie și ea. Nu faptul că ținea dar faptul că era, astăzi am spune, un facilitator. Punea în contact oameni care n-ar fi avut niciodată alt prilej să se întâlnească. Puterea acestei zone, a zonei Seattle, unde ne aflăm acum, este tocmai această
suprapunere de culturi și de influențe și care au îmbogățit. În acest sens, mi se pare relevantă tot așa, această putere de facilitare de care a amintit deja Augustin, de exemplu, de a pune împreună elemente bizantine cu elemente celtice, culturi care în mod natural n-ar fi avut cum să se întâlnească și totuși, sigur, în același spirit al epocii, pare că sub influența reginei s-a facilitat aceste sinteze, să spunem, destul de speciale. Și asta cred că poate fi relevant pentru publicul american. Ea care având la rândul să vă dați seama ce sânge amestecat, da? Britanic, rus, ea nefiind ortodoxă prin naștere, dar simțea că avea acest, cum să spun, datoria, dacă vreți, către zona asta orientală și mai cu seamă către tradiția bizantină, nu? Pe care a încercat chiar explicit. Vedeți la Mary Hill, de la detalii, de la aur, de la purpură, de la toate lucrurile acestea și care toate atribute imperiale și pe care i-a încercat să le emuleze în obiect. Era o foarte bună decoratoare, asta, mobilistă, nu știu cum să-i spun. Avea aceste trăsături. Și știa ce să ceară până la detaliu, adică până la desene pe care le făcea, știa ce să ceară arhitecților cu care lucra. În amenajarea perișorului se vede mâna ei, în amenajarea chiar exterioară de la Cotroceni, în amenajarea interioară de la Bran, nu mai spun arhitectură și amenajarea interioară de la Balcic, Scroviștea, a lucrat în foarte multe locuri și chiar cu diferențe, adică e clar că atmosfera de la Bran nu era aceeași cu Balcicul și cu atât puțin la Scroviște. So Sam and Loie created the idea for the museum. In fact, there's a lovely document we have called The Ideas and Desires. And so when they started gathering material, and it would have been from all over Europe, it was from all over Europe. And she talked to many different people, Loie did, on Sam's behalf, and organized all of this stuff. And so when they thought they were getting pretty close to where they wanted to be, they wanted to dedicate the enterprise. And so they asked Queen Marie to come in November 1926, which she agreed to do. She arrived here on that November 3rd morning, and it was kind of a blustery day. They had removed, this is a lovely story, because they had removed red carpeting from a local hotel so that she could walk up a red carpet. It was really charming. And so she did, and and she came on in. But of course, Sam and Loie were great friends, great dreamers, but not very practical sometimes when it came to finishing the museum. So she came and she dedicated a museum that was virtually empty. In fact, it was a shell. And she said in her dedication speech, "As I stand here today in this curious and interesting building, I would like to explain why I came. There's much more than concrete in this structure. There's a dream built into this place, a dream for today and especially for tomorrow." All the things she brought, all the things other people had given were stored in Seattle. Loie passed away in 1928. The stock market crash happened in 1929. Sam Hill passed away in 1931. So between 26 and 31, not a whole lot happened because of these major events that were circulating around the museum. But the museum had been established, was created as a nonprofit. And after Hill's estate settled in 1938, they finally got the money they needed to bring everything together and create the exhibits. And so on May 13th, 1940, the museum opened to the public for the first time, by which time even Queen Marie had passed away. So the three people who were involved most in getting it founded and established never saw it. But again, there's that dream for tomorrow, and it did happen. It continues to happen every day.
Regina și-a dorit să revină în America, a spus-o de nenumărate ori. Și iată că i-am împlinit acest vis. Am revenit la 92 de ani în muzeul Mary Hill prin Regina Soldat de data asta. Regina care a știut să se identifice cu suferința poporului român și a dorit acest lucru și l-a reușit. Regina a vrut să readucă România în sufletul întregii lumi și a reușit, pentru că imaginea României s-a identificat cu imaginea suveranei noastre. Expoziția cu care noi am venit aici, de fapt a fost pregătită acum 2 ani, mai exact în 2016, cu ocazia împlinirii 150 de ani de la venirea lui Carol I în România, deci 150 de ani de dinastie regală în România, și în care am încercat să facem un fel de retrospectivă a moștenirii arhitecturale a celor 3 monarhi români. Vorbim de perioada în care România iese se eliberează de sub influența Imperiului Otoman, trece pe o arhitectură de factură europeană, la început proiectată în special de arhitecți francezi. E epoca în care se construiesc marile edificii, după care, după primul război mondial, încep și semne de modernizare, concomitent cu căutarea unei arhitecturi, să spunem, cu specific național. E destul de demonetizată expresia, adevărat, dar din perspectiva asta europeană trebuie să înțelegem că era perioada în care Imperiul Austro-Ungar, de exemplu, se desfăcea în state naționale și fiecare din aceste noi națiuni care se nășteau aveau nevoie de un fel de liant. Iar liantul ăsta, în afară de, să spunem, bucătărie, de limbă, în primul rând poate că trebuia să întreb cu limba, arhitectura este unul dintre cele mai eficiente instrumente de coagulare. Mi s-a părut că a fost o perioadă că România era foarte cool. Regina englezaică, foarte tare, de ce nu? Foarte interesant. Vă spun sincer, eu mă gândesc cu drag la perioada asta, nu din alt motiv, și nu pentru că este, dar era, cum să zic, în care cei care erau deasupra chiar erau superiori. Dacă ierarhia era corectă, asta se uita la Regina Maria și vedea un personaj, vedea, cum să zic, brilianță, vedea cultură, vedea artă, vedea niște, cum să zic. Iertați-mă, în 1938, când ea a murit, rămâne cel mai, din toate punctele de vedere, și cultural, și economic, și politic, și ce vreți, după aceea începe dictatura, cel mai important an din istoria României. Nu din istoria dinainte de război. Din istoria României, punct. Maximum de teritoriu, cultură, arhitectură excepțională, vârf.